episod de Brawl Stars. Uitați cum am s-a făcut 15.000 de trofee și astăzi o jucăm cu noul brawler Sprout. Deci am maxat și eu mai mulți brawleri. Uitați, mai am să-mi pice Power pe primul și o să mai fac bănuți ca să am bădege, dar astăzi o să jucăm cu Sprout, brawler cel nou. Știu că nu l-avem maxat, dar n-am cum că Super Serum nu ne dă și nu știu dacă este o mapă așa de bună, dar hai să-i dăm să vedem cât de bine putem să jucăm cu Sprout pe această mapă. Haide că se știe nici nouă. Haide. Fraților, cred că trebuie să revenim, să dăm un restart la joc, că văd că nu ne găsește. Cum aș bătea în degete, așa m-aș întoarce. Fraților, și am revenit. V-am spus că meciul acela, uitați, acum am dat restart la joc și media mi-a găsit 10 playeri. Dar acolo să blocați la joc și hai să vedem, trebuie să fim foarte concentrați. Nu știu dacă o să mai vorbim așa mult, dar trebuie să fim foarte concentrați ca să batem pe nebunii ăștia. Mamă, ce mă joacă, frați. Nu pot să-l bat. Nu mesaje. Nu vreau să apăresc pe ecran. Așa. Pe bărle, mai strâng 6 brawler, 5. Vreau că să să vă roza ceva de aici să vă bată. Nu, să nu zice că mă bate Poco. 94. Iată. Mergem să luăm power up-urile acestea. Noi n-am putea să batem botul cu Sprout. Dar ce Rico ar trebui să fie mort? Ne-a omorât acest Rico, că nu mai am avut ce să facem. Că ne-a omorât pe noi, botul. Ne-a urmărit. Să uităm un play again. Să-l face și pe Sprout de 10 sau de 11. Nu mai m-am jucat așa mult pe am făcut niște episoade de Free Fire. Și o să mă pregătesc pentru nou live care o să-l facem primul live de pe acest canal. Că v-am promis mai multe ori, dar nu îmi uitasem parola de la cont și acum am recuperat-o. Și nu mai pot să mai vorbesc așa de mult în episod, pentru că sunt foarte concentrat ca să nu mor. Să nu vă supărați dacă nu vorbesc. Și pe Leon aici, acum a luat botul după el. Da, un perete aici. Nu. Am ieșit pe locul 5. Nu. Nu-mi place, fraților, mă aleargă botul. Nu-mi place, că nu mai pot mai fac și o nimica. Să nu mai omor brawlerii care au botul după ei. Asta trebuie să fac. Eu GK aici. Știam. Știu că eu GK aici și sunt acum înapoi GK aceasta.
Ce urăsc că cel mai mult iar a venit după mine. Doamne. Fraților, episodul acesta este foarte ghionist, că vine botul numai pe mine. Nu știu cum se întâmplă, dar numai pe mine vine botul. Numai pe mine. Că a fost setat să vină numai pe mine botul. Da. Mi-am luat câteva meciuri bătaie, nu mai sunt o prostie, că a venit botul numai pe mine. Nu o să fac cui noi. Hai să punem niște presiune pe Jackie. A venit și picioșosul să dă-mi să pipi. O bătaie mai rost aici, dar eu fug. Fug, că nu vreau să iau botul. Jackie are problema dacă vrea să-l ia. Fie problema ei. Da. Locul 3. Doamne, frate, eu nu știu cum mă moară, frate, eu nu știu cum să bagă mine. Am dat ultra aia prost, rău de tot am dat-o. Cel mai prost acest episod. N-am jucat-o deloc bine Brawl Stars. Deloc n-am jucat-o bine. Deloc. Să mai încercăm, să mai jucăm, să vedem dacă poate să facem mâine. Joacă, fraților, prea pasivi oamenii. Uite, să stă în buș, nu știu pe unde vine, iar o să fiu mort, că să știe. Să l-am omorât. Vine prea agresiv. Și l-am dat abia rank 9. Vin prea agresiv oamenii. Să controlăm foarte bine bușurile, că nu știi cum stă câte unul la plântă și te omoară. Mamă, la limită am făcut-o, fraților, la limită, noroc cu ăsta, cu perete. Mamă, nu vreau să o omor, că ea vine botul pe mine și nu suport. Mai este un leon. Mă împau cu 7 leon. Este cancer cu el dacă e pau 7. Nici o hit, nu se poate, nici o hit în el. Da, m-a bătut. N-am știut. Și am venit și botul după mine, n-aveam ce să mai fac.
O să controlez câte minute. S-a dus abia 10 minute. Hai că o să mai dăm un match cu Sprot. Cam atâta. Cred că a fost și episodul pentru asta, că mai mult ne-am luat bătaie decât să câștigăm mâinuri. Dar totuși mai am plus și de câteva trofee acolo. O să vă arăt și recordul meu de trofee, cât am făcut cele mai multe trofee. Că n-a fost atâta trofee, am făcut mai multe trofee. A fost recordul acesta. Ai, mă, cine a stat acolo ca să poți să te bat? Să dau, să te bat, să poți să te bat, să poți să te bat. Hai. Fugi, fugi. Că atâta știi să faci, dar să fugi. Hopa, te-am pus. Iar mi-am dat ultra prost. Doamne, o pun cu auto-aim-ul, ca să o pun mai repede și mi-o pun mie în față. Complet mi-o pun mie în față. Și cred că o să mai băgăm 2 meciuri și cam și acesta a fost episodul pentru astăzi de Brawl Stars. Nu știu ce jocuri mai preferați voi să mai jucăm pe acest canal, dar puteți să-mi lăsați în comentariu ce jocuri mai vreți voi să mai jucăm. Ce jocuri mai doriți să mai jucăm, pe alea o să le jucăm. Dar să-mi spuneți. Dacă vă place o serie de nu știu ce, o să facem. Cred că Jackie aceea o să moară. Cu siguranță o să o moare. Și Sprotul acesta o să ne moare pe noi. Cu siguranță. Da, cum v-am spus, ne omoară pe noi. Am avut și prea mult power up. Bă, bun că mai ne putea încă 3 trofee. Bine că nu ne scade, să vedem câte trofee am făcut la sfârșit. 32 de trofee. N-am pușat așa de mult. Ia să deschid și acest barbox. Uitați să vă arăt recordul meu de trofee. Este de 15.538 de trofei. Recordul meu. Și cam atât a fost, fraților. Hai să mai dăm încă un match. Să nu zic că am fost, dar mai dăm încă un match și cam acesta a fost și episodul de acesta de Brawl Stars. Mai mult de atâta n-avem ce să facem pe Brawl Stars decât să jucăm, cum este pe Free Fire, să schimbăm mapele de mai multe ori. Putem să jucăm și aici pe Gen Grab, pe Haste, pe Bounty, mai multe măpi. Da, este puțin mai dificil că găsim un brawler random și să nu vrea să... Unii oameni stau afecați degeaba și nu fac nimic. De aceea prefer să mă joc mai mult la solo. Fraților, și a venit imediat. A intrat cineva peste noi în cameră și n-am putut să vorbim. Chiar de rău pentru că a intrat peste noi în cameră. Și de-aia am oprit puțin filmarea. Am ieșit pe locul 2. Este un lucru foarte bun. Am ieșit pe locul 2. Și am luat locul 1. Locul 1. Am rămas pe locul 2, dar am luat locul 1. Uite, pentru acest loc 1 o să mai băgăm încă un meci. Încă un meci. O să mai băgăm. Mai băgăm încă un meci pentru că am luat locul 1. Pentru astăzi cred că o să postez, am postat episodul de 20 de minute de Free Fire și cred că o să mai îl postez pe acesta de Brawl Stars. Și nu uitați să-mi dați și mie acolo un like ca să mă susține, să mă încurajați să fac mai multe episoade de Brawl Stars, de Free Fire și ce jocuri mai doriți voi, puteți să o lăsați în secțiunea de comentarii.
Cei care nu s-au abonat, vă rog frumos să dați și voi acolo să vă abonați, că este foarte important pentru mine să fac și eu mai mulți abonați. Și un like ca să mă încurajați mai mult, ca să fac aceeași serie de ce doriți voi. Voi mă încurajați, eu o să fac acea serie de ce jocuri doriți voi. Sau să joc cu voi, nu contează. Această tare vine foarte pasivă, dar omor pe această tare dacă mai vine așa pasivă mine. Dar nu îmi duce... Asparge și noi repede chestia acesta să nu vină cineva ca la pomană. Stă în bușuri. Și la pomană s-a stricat jocul ăsta aproape de tot, s-a stricat jocul acesta. Cu șeliurile astea s-a stricat jocul de tot. Aceea mai Cileanu era să ne omoare Tara. Piper, nu Tara, Piper. Mai semn 3 brawleri. Pro de 6. O să fie greu să ne batem un spro de 6. Dar văd că, din păcate, sprotul ăsta de 6, aoleu, îmi vine mine, da câteva hituri de control. Oprim puțin filmarea, fraților. Fraților, uitați ultimul meci când am oprit, s-au omorât amândoi. S-au omorât. Și nimic, fake, s-au omorât amândoi și m-am trezit pe locul 1. Eram 3, s-au omorât amândoi deodată. Și fraților, cam atât a fost episodul pentru asta. O să revin cu mai multe episoade, cred că și de Brawl Stars și de Free Fire. Dar să lăsați și voi în secțiunea de comentarii ce episoade mai doriți să mai facem, cu ce jocuri. Și să-mi lăsați și mie un like acolo și să vă abonați cei care nu s-au abonat, să-mi dați și mie acolo ca să mă încurajați un abonat, să fiți câte un abonat, câte un like și atât a fost episodul ăsta. Vă pup, o zi plăcută, la revedere!